Hei, ce mai faceți, fetelor? Ce mai faceți, măi, autoizolatelor? Doamne, nu se mai termină odată. Mă rog, hai să încercăm să nu ne mai gândim la asta, pentru că nu ăsta este scopul videoului de astăzi. Eu vreau să vă arăt așa un machiaj drăguț de zi pe care l-am mai făcut în perioada asta. Chiar dacă stau în casă și ies doar la nevoie și cu Pablo pe afară în jurul blocului să-și facă nevoile. Nu am renunțat la a mă aranja și cred că ați mai văzut chestia asta peste tot pe internet, pentru că într-adevăr are rezultat. Dacă n-ați încercat-o până acum, încercați. Deși la cât timp a trecut de când stăm în casă, cu siguranță v-ați machiat, poate ați început să faceți și niște sport. Și eu. M-am și bronzat puțin, mă rog, auto-bronzat. O să folosesc primerul de la Smashbox. V-am mai vorbit de el. Este un primer foarte bun pentru persoanele care au porii mai dilatați. Iar eu nu îl pun doar aici unde sunt porii mai mari, mă duc și mai mult pe obraj, pentru că am niște semne de la acnee care nu trec cu creme, probabil că o să treacă cu laserul la un moment dat. Dar până în alta să știți că ajută chestia asta, poate aveți și voi problema asta și puteți să încercați. Și dacă vreți să vă povestesc cum am reușit să scap de acnee, puneți pauză acum și lăsați-mi un comentariu jos ca să știu dacă sunteți interesați, pentru că am o poveste lungă cu acnea, lungă și abia anul trecut am scăpat. Astăzi o să folosesc două fonduri de ten. De la un timp îmi place foarte mult să fac combinația asta. Pe centrul feței, acolo unde este tenul mai uleios, o să folosesc un fond de ten de la Bobbi Brown, care este pentru tenul mixt sau gras. Iar pe restul feței o să folosesc un alt fond de ten de la Kryolan. Este pentru un ten normal sau uscat. El se numește Smoothing Fluid și îmi place maxim. Îl vedeți imediat cum arată. Cu pensulica mea de la Kryolan. Ambele fonduri de ten sunt un pic mai închise la culoare, pentru că m-am bronzat. Nu știu cât se vede acum pe cameră, poate totuși observă cineva efortul depus. Iar acum acesta. Știți de ce am început eu să fac combinația asta? Pentru că mi-am dat eu seama că, mă rog, mi-am dat seama de mai multă vreme că doar zona T este uleioasă și că se vede mai bine dacă nu îmi umplu toată fața cu un produs mat. Pentru că în exterior tenul meu este un ten normal și nu are rost pur și simplu să-l mătuiesc. Se vede mai frumos când e așa un pic luminos, e și mai fluid. Da, voi ce faceți? Cum sunteți? Cum rezistați? Am zis că poate totuși nu mai vorbim despre asta, dar până la urmă, na, este o chestie care ni se întâmplă. Trebuie să fim cuminți, să avem grijă de noi, de cei din jurul nostru. Poate nu mai durează mult, adică în sensul că poate nu se mai prelungește perioada asta de stat în casă. Niște corectori pentru cearcăne, este cel de la MAC. Să știți că am făcut un tutorial separat, special pentru acoperirea cearcănelor și acolo vorbesc despre diferența dintre corector și anticearcăn. O să las link-ul în descriere în cazul în care vreți să-l vedeți după ce terminați clipul ăsta. Da. Să știți că eu sunt obișnuită să stau în casă pentru că lucrez de acasă, doar că, na, evident, mi-e dor de oameni, mi-e dor să-mi văd familia, să-mi văd prietenii, față în față. Ca să încălzesc fața puțin, folosesc anticearcănul de la NYX în nuanța Mocha. Să știți că toate corectoarele astea și, de fapt nu corectoare, toate cearcănele și fondurile de ten foarte închise de la NYX au niște culori foarte, foarte mișto, adică nu sunt portocalii. Îmi plac foarte mult pentru conturare. Mă gândeam că, mă rog, eu nu sunt o persoană care să ia lumea așa în brațe. Nu știu, așa sunt eu. Mai știți că am făcut eu un clip cu nu știu câte lucruri despre mine, dar am uitat să specific două chestii acolo. Ăsta ar fi unul dintre ele, că nu iau oamenii în brațe așa, nu mă deranjează să fiu luată în brațe, n-am nicio problemă. Singurele ființe pe care le iau în brațe în mod excesiv
sunt Mihai, bineînțeles, și Pablo. Și după aia, un pic mai rar, sunt mama și cu sora mea. Da, nu știu, pur și simplu așa sunt eu, nu știu, n-am pornirea asta de a lua lumea așa în brațe. Dar după perioada asta, Doamne, cred că o să-i strâng pe toți, o să le sară ochii. Da, și al doilea lucru pe care am uitat să-l spun despre mine în clipul ăla este faptul că nu știu niciodată când să scriu fi cu un i sau cu doi. Să fii cumva, să fii nu știu cum, habar n-am. Deci întotdeauna, dar întotdeauna când vreau să scriu, îi trimit, o întreb pe prietena mea. Îi trimit mesaj și îi spun contextul și am zice dacă scriu cu un i sau cu doi. Puțin și pe aici. Mă sper să n-am o culoare ciudată. Eu parcă mă văd un pic ciudată, să știți că arăt super bine. În schimb, sunt foarte mândră de două lucruri pe care am început să le fac în perioada asta. Unul dintre ele este faptul că am început să fac sport acasă. Admir foarte tare persoanele care se urnesc efectiv să facă sport acasă. Mi se pare foarte greu, deși am fost sportivă de performanță, dar acasă de unul singur, Jesus, este atât de greu să-ți ridici curul de pe canapea și să zici mai dă-te încolo de Netflix. Iar al doilea lucru pe care l-am făcut este faptul că am început să fac cursuri de machiaj online. Sunt cursuri pentru începătoare, ele sunt dedicate fetelor care nu vor să devină make-up artiști, vor să învețe să se macheze pe ele de zi cu zi. Tocmai de asta sunt niște cursuri private, adică fac cu fiecare persoană în parte, nu sunt mai multe, nu este un grup. Tocmai pentru că vreau să fiu sigură că informația ajunge la voi așa cum trebuie, că avem timp să facem practică și să mă focusez pe o singură persoană ca să fiu sigură că la finalul celor 3 cursuri, celor 3 zile, care cursul are 3 zile, să mă asigur că la final ai înțeles și că vezi efectiv rezultatul, că nu ai dat banii degeaba și că ai făcut și tu așa 3 ore de... Dacă sunteți interesate de un asemenea curs, puteți să intrați pe Facebook-ul meu, pe Instagram, acolo o să găsiți detalii. O spun și eu repede, cursul durează 3 zile, are 3 ședințe a câte o oră și jumătate și dacă tu mai aduci o prietenă sau eu știu o rudă, o cunoștință care să urmeze cursul, tu primești o oră extra gratuit, o ședință gratuită. Deci, dacă sunteți interesate, eu vă aștept în privat, puteți să mă găsiți pe Facebook și pe Instagram, răspund mereu acolo, ca să vorbim și despre costuri, despre cum o să se desfășoare, să primiți și structura cursurilor, ca să vedeți despre ce stăm și cum stăm de vorbă. Sprâncenelor nu le mai fac nimic, slavă Domnului, doar le peri puțin, că sunt murdare de fond de ten. Bun, să trecem și la ochi. O să fac un machiaj, o să fie așa ca un fel de smokey eye, între smokey eye de zi și smokey eye. Încep cu un produs de sprâncene de la Armani. Este vorba despre Eye and Brow Maestro în nuanța Copal 06. Iar chestia asta va acționa ca o bază. Să știți că nu trebuie să vă sperie pasul ăsta. Dacă vreți să învățați cum să faceți chestia asta și să vă iasă foarte bine, ce credeți? Vă aștept la cursuri. Acum folosesc paletica asta de la Kryolan, pe care o ador pentru că este tot ce trebuie pentru un machiaj de zi, simplu, poate să fie și intensificat după. Ea se numește Muscat și aici sunt doar culori mate. Folosesc un alt produs de la Kryolan, este pensula mea de blending de încredere, este absolut senzațională. Și culoarea asta din mijloc. Și o pun cam pe toată pleoapa mobilă. Să intensificăm puțin aici acum, ca să ridicăm ochiul. Cu culoarea asta, pe care am pus-o și pe post de blush, așa foarte light, vin deasupra și
și blenduiesc totul. Știți care este întrebarea mea? Ce întreb pe aproape toată lumea? Care este primul lucru pe care o să-l faceți după ce o să putem să ne vedem cu oamenii față în față, după ce o să se mai ridice puțin din restricțiile astea? Eu știți ce aș vrea să fac? Având în vedere că o să fie ziua mea pe 7 mai și că nu o să pot să fac nimic, deși speram, mă gândeam să strâng pe toată lumea, familie, prieteni, să fie așa ca un fel de mini-nuntă din nou și să mergem să facem un grătar mare, mare într-o pădure. Probabil că tot Bucureștiul o să facă fix același lucru ca și mine, dar eu măcar am încă un motiv în plus. Și anume că a fost ziua mea și a trebuit să stau închisă în casă. Bun, am făcut și celălalt ochi, am pus și niște mascara. Cred că știți, nu mai trebuie să spun întotdeauna, Maybelline Colossal Waterproof Big Shot Mascara. Atât. Am mai descoperit eu o combinație. O să încep cu creionul ăsta de la Criolan pe care l-am mai folosit, îmi pare rău, dar îmi place foarte mult. Este numărul 35 și este un nude superb. Așa, iar peste o să vin cu un creion, Dumnezeu știe, cred că mi se pare că e un de la Ada. Trebuie să știți, creioanele astea sunt foarte bune și foarte ieftine. Nici nu știu ce nuanță este. În orice caz este un roz pudră, așa. Și vin pe mijloc, acolo unde n-am pus nimic. Așa, iar acum rujul de la Oriflame este din gama V1. E foarte hidratant și superb. Se numește Peach Spritz. Și miroase. Bun, să mă și fixez ca să fiu sigură că machiajul ăsta durează toată ziua, pentru că am multă treabă astăzi. Trebuie să-l scot pe Pablo afară, trebuie să editez, deci o să transpir. Mă duc să mă îmbrac și vin să-mi fac și părul aici lângă voi. Bun, m-am și îmbrăcat, mi-am luat niște colanți, pentru că avea că să fiu așa un pic mai o bustieră și un pulover, pentru că sunt super friguroasă. Da, cam așa. Am zis totuși să nu fiu nici prea de casă, dar nici prea... Așa, am avut și eu chef să mă simt mai bună. Da, bun, să ne calmăm acum, zic. Nu prea știu ce am chef să-mi fac la păr. În primul și în al treilea rând, nu este proaspăt spălat. Am noroc că nu se îngrașă, dar întotdeauna mă dau cu spray-ul ăsta de păr de la Le Petit Marseillais. Ia să mă gândesc cum am eu chef să am părul astăzi. Cum am chef să mă simt. Să-l împletesc. Nu, că e prea cutie boho style. Nu știu, având în vedere că sunt în colanți și în bustieră. Da, parcă am chef să fiu așa un pic mai sporty. Și un ponytail nu strică niciodată. E clasic. Arată drăgul, tineresc așa. O să ridic puțin mai sus, nu o fac nici prea în vârful capului că n-am chef. Dar să știți că, să vedeți că se ajută puțin la conturarea feței, chestia asta. E un trick foarte mișto pe care îmi place să-l fac, pentru că dă un pic senzația asta de lifting. Vedeți că se vede foarte mișto. Iar acum, pentru că am capul mic, îmi trag, uite, de aici, așa, din coadă, câte o șuviță. Un pic de fixativ ca să ascund antenele astea. Trageți-vă de păr până când capul dumneavoastră ajunge la forma dorită. Cam așa ar fi explicația acestui proces. Așa, aproape gata. Trebuie să-mi pun și puține bling-blinguri. Niște inele cercele. Un pic de parfum, evident. Ăsta îmi place foarte mult, de la Oriflame. Se numește Eclat Femme. Miroase atât de drăguț. Da, măi, fetele, cam asta este pentru astăzi. Mi-a făcut plăcere să mă pregătesc aici cu voi. Sper că v-am mai luat așa un pic gândul de la
chestii la ce se întâmplă, că vă dau așa un mic impuls să vă aranjați. Ia chiar să îmi spuneți și mie care este secretul vostru și da, dacă ați descoperit ceva care să vă facă să treacă ziua mai repede și mai plăcut, că de fapt de ce mai repede, în mod plăcut. Să știți că ne vedem foarte des și pe Instagram, am început să fac multe IGTV-uri pentru că îmi plac mult de tot, ne vedem și pe Insta Story, nu uitați de cursurile de machiaj, dacă sunteți interesate puteți să mă căutați pe Facebook și pe Instagram și să vorbim în privat mai multe. Dacă vă plictisiți, să știți că puteți să vă mai uitați și la alte tutoriale de ale mele, o să le găsiți acolo, sunt o grămadă de chestii. Vă mulțumesc dacă ați rămas până acum. Ne vedem săptămâna viitoare tot aici, pe YouTube, cu un alt tutorial și pe Instagram în fiecare zi. Nu uitați să dați un like și să vă abonați canalului meu în cazul în care nu ați făcut-o încă. Vă mulțumesc, mă ajută foarte mult chestia asta. Ne revedem săptămâna viitoare. V-am pupat! Pa!